De ce animalele de pădure nu au probleme de sănătate comparativ cu oamenii? Deoarece animalele de pădure locuiesc doar în mediul său natural și fac tot ceea ce este prescris de către natură. Dar omul poate să plece la un job care nu-i place. Niciun animăluț nu va fi acolo unde este inconfortabil. Sau fuge sau se bate. Doi la mână. Oamenii trăiesc cu alți oameni pe care nu iubesc, dar au beneficii financiare, sociale. Niciun animăluț nu veți întâlni în pădure, spre exemplu tigru de pădure, care locuiește și face relații cu un iepuraș. Așa, o metaforă. Și trei la mână, doar omul a ajuns la capitolul să consume diferite lichide, care nici măcar nu sunt pentru sănătatea noastră, nici măcar nu este pentru corpul nostru. Asta este ceea ce noi numim viață socială, evoluție, inteligență, dar de fapt este o formă de degradare.